vedeți într-un decor modificat și anume m-am mutat aici în hol, lângă măsuța aceasta pe care am umplut-o de flori și de lumânări, pentru că aș vrea un pic să intrăm în atmosfera aceasta de Valentine's Day și după cum bine vedeți în titlu, aș vrea să vă dau câteva idei, câteva sugestii de petrecut timpul împreună sau de a sărbători practic Valentine's Day. Poate mulți dintre voi nu sărbătoriți această zi sau considerați că iubirea nu se sărbătorește doar o dată pe an și eu sunt de acord cu treaba aceasta. Însă nouă ne-a plăcut întotdeauna să o sărbătorim, nu neapărat făcând ceva extraordinar și extravagant sau cadouri scumpe sau alte chestii, pentru că o să vedeți că nu e deloc așa. Dar ne place să sărbătorim această zi, să stăm împreună, practic despre asta este vorba. Mi se pare că achiziționarea de cadouri foarte scumpe de Valentine's Day sau de dragobete nu prea are rostul din punctul meu de vedere, adică eu personal nu-l iubesc mai mult pe Sabin dacă îmi cumpără, ce știu, un ghiozdan sau un telefon nou sau un parfum sau alte chestii. Mi se pare că de Valentine's Day sau de dragobete ar trebui să petreceți timp împreună, să sărbătoriți iubirea unul față de celălalt, înțelegerea, respectul, să vă aduceți aminte cu drag de această sărbătoare. Veți vedea că ideile acestea pe care eu vi le propun sunt mai mult în condițiile actuale, adică în condițiile în care avem o pandemie și nu putem să mergem sau să călătorim atâta de mult, nu putem poate în orice oraș să mergem la restaurante, așa că v-am dat câteva idei mai mult în aceste condiții, mai mult izolați, ca să spun așa. Mai mult activități pe care să le faceți separat de lume, doar voi doi, de obicei acasă. Așa că prima idee care mi-a venit mie în minte și mi s-a părut destul de romantică și chiar nu implică niciun cost în majoritatea cazurilor este să mergeți în locul în care v-ați cunoscut prima dată sau nu știu, v-a cerut în căsătorie sau v-ați cuplat prima dată. Noi, de exemplu, la muzeu, acolo m-a și cerut Sabina, acolo ne-am și întâlnit prima dată și acolo este locul nostru în care, dacă vrem să mergem să ne amintim de toate amintirile astea, putem să mergem acolo. Și, după cum ziceam, nu implică niciun cost, mi se pare o idee romantică, o surpriză, puteți să faceți cu treaba asta, să mergeți să vă luați soția, prietena, mă rog, și să o duceți în locul în care ați ieșit prima dată și să vă bucurați de amintirile pe care le-ați trăit, mai ales dacă au trecut mai mulți ani, este și mai frumos decât doar după câteva luni. De asemenea, dacă este vorba, de exemplu, despre un restaurant, puteți să mergeți la același restaurant, evident, dacă este deschis în orașul în care sunteți voi, și să comandați probabil aceeași mâncare pe care ați comandat-o și atunci sau să vă răsfățați cu o cină mai fancy, eventual să cumpărați ceva ce, nu știu, v-ați dorit întotdeauna să gustați și n-ați făcut-o. Evident, și ideea cu restaurantul este bună dacă vreți să mergeți voi la restaurant să sărbătoriți în felul acesta, însă noi cred că o singură dată am făcut treaba asta și nici nu mai țin minte dacă a fost de Valentine's Day sau de 1 martie, dar oricum era foarte aglomerat, de-abia se duceau comenzile, deci din punctul meu de vedere nu prea recomand să mergeți la restaurant pentru că toată lumea face treaba asta și mi se pare că poate ar trebui să faceți ceva mai unic, ceva mai romantic de atât și care poate să nu implice atâtea costuri. O altă idee care de data aceasta implică un pic niște costuri este să faceți o rezervare la un hotel, fie poate un hotel la care v-ați dorit de foarte mult timp să mergeți, dar eu mai mult mă refer aici să mergeți într-o zonă în care eventual să faceți un traseu la munte, dacă știți că vă plac treburile astea, să vă plimbați, deci despre asta este vorba, să mergeți într-o zonă doar voi doi, poate într-o zonă mai retrasă, mai liniștită, nu într-o stațiune neapărat tip Parieșeni sau eu știu ce, Stâna de Vale, ci poate într-o zonă în care nu este atât de multă lume și vă puteți plimba, puteți să petreceți timp împreună și eventual seara să luați o cină romantică în cameră, să vă relaxați, să vă uitați la un film sau așa mai departe. A treia idee pe care vi-o pot oferi este să gătiți împreună și zic asta pentru că eu cu Sabin, nu știu dacă ați văzut vlogurile trecute, dar mi-a cumpărat și și-a făcut și el și mi-a făcut și mie niște șorțuri din astea de bucătărie. Mie mi-a făcut cu Regina Bucătăriei și el și-a făcut cu Barbecue Chef. Și chiar am zis că ar fi drăguț într-o zi să filmăm sau să pur și simplu să petrecem timp împreună gătind ceva și să stăm îmbrăcați cu șorțurile astea. Dar, mă rog, dacă soțul, prietenul vostru nu este tocmai pe placul bucătăriei, nu-i place să gătească, atunci puteți voi să-i faceți o cină romantică. Chiar acum 2 ani, mi se pare, când m-am mutat aici la casă, am făcut și am și filmat și o să vă las linkul în descriere, am făcut un fel de pizza în formă de inimioară și am mai făcut un fel de
brownie așa cu înghețată, deci foarte bune. Deci dacă vreți să faceți ceva surpriză, vă las linkul în descriere. Efectiv au fost bestiale ambele rețete, dar mai ales cea de brownie bestială. Deci neapărat să o încercați dacă vreți să faceți ceva diferit. Evident, dacă poate nu vreți să gătiți, nu este punctul vostru forte, nu vreți să pierdeți vremea cu așa ceva, puteți să comandați acasă de la un restaurant felul 2 și un desert, să aprindeți niște lumânări, să puneți niște muzică în surdină sau să vă uitați la un film și uite o noapte frumoasă și o amintire pentru că ați făcut ceva împreună, decât că ați mers poate numai la un restaurant și mai sunteți și stresați de COVID și alte chestii. O altă idee pe care pot să vă ofer este să mergeți la spa, dar evident, neputând face lucrul ăsta, puteți să faceți un fel de spa acasă, adică să faceți amândoi, mă rog, separat, împreună, în funcție de posibilități, o baie din asta cu spumă, după care să cumpărați niște creme sau niște uleiuri din astea de masaj, să vă faceți masaj reciproc. Eu cred că oricui ar plăcea să fie masat și să se relaxeze, așa că ar fi o idee bună, vă masați unul pe altul, după aceea eventual vă faceți o ciocolată caldă sau, nu știu, puneți muzică în surdină, aprindeți niște lumânări, vă puteți uita la un film sau puteți să petreceți timpul citind împreună. Noi de obicei asta făceam și chiar acum, cred că 2 sau, nu, cred că 3 ani, că acum 2 ani am făcut eu cina aia romantică, acum 3 ani mi se pare că am fost la Nevis aici în Oradea și am rezervat masaj din asta pentru cuplu, ne-a făcut masaj, după aceea am fost la piscină, la saună, la jacuzzi și mi se pare că în pachetul acesta de masaj am avut și ceva tratament facial și ceva, nu știu, mă rog, ceva de cuplu oricum a fost, dar a fost foarte fain și sincer ar fi fost o idee bestială, dar în condițiile actuale nu prea puteți să mergeți la un hotel pentru aceste servicii, așa că puteți să faceți la voi acasă foarte ușor, nu aveți nevoie de mare lucru, cumpărați niște lumânări, nu trebuie neapărat să cumpărați cele mai fancy lumânări, găsiți și la Jis din acelea micuțe, la Pepco, la Jumbo, le aprindeți, puneți niște muzică de pe YouTube de relaxare și dacă nu vreți neapărat să cumpărați uleiuri de nu știu ce chestii, mă gândesc că aveți o cremă acasă, puteți să vă faceți masaj cu ajutorul ei și uite așa puteți să faceți o noapte foarte faină și să vă aduceți aminte cu drag, vă relaxați, așa că eu zic că ar fi o idee genială. O altă idee tot în materie de plimbări, ca să spun așa, puteți să faceți o plimbare la pădure sau undeva la un râu, la un lac sau ceva unde știți că vă relaxează și este o priveliște faină, sau puteți să faceți treaba asta pe o perioadă de câteva zile, să vă rezervați de vineri până duminică sau de sâmbătă până luni, să mergeți undeva tot așa la munte, să vă plimbați sau dacă vreți neapărat să mergeți la un hotel de foarte, foarte mult timp și acolo poate vă place și este ceea ce căutați, din nou puteți să faceți o rezervare acolo, chiar sunt o grămadă de opțiuni, doar că trebuie să vă gândiți un pic din timp pentru că ca majoritatea persoanelor rezervă locații sau așa, așa că trebuie să vă grăbiți sau să sunați din timp. De asemenea, o altă idee genială este să vă luați micul dejun în pat, să vă relaxați, eventual puneți un film și puteți face treaba asta, fie să gătiți ceva, dar poate vă ia mai mult timp și veți sta separat. Așa că ideea cea mai bună ar fi să cumpărați niște croissante, niște brioșe, niște, nu știu, să vă luați așa cu gem, cu Nutella, o cafea și să stați în pat, să vă savurați aceste lucruri împreună, să vă bucurați unul de celălalt, să vă uitați la un film sau să citiți. Și o idee de unde ați puteți să cumpărați toate chestiile astea, puteți să luați de la Lidl pentru că sunt proaspete sau de la Tucano Cafe, mi se pare că am văzut la cineva că a putut să comande un fel de cutie din asta cu brioșe, cu croissante, cu tot felul de chestii din astea de patiserie și cu cafea și arăta bestial. Deci puteți să intrați la ei pe site sau pe Facebook sau mă rog să vedeți despre ce este vorba, așa țin minte că am văzut. Dar sper să nu mă înșel. Oricum, dacă nu au ei, 100% găsiți în alte locuri, poate chiar de la o patiserie puteți să vă comandați dinainte cu câteva zile sau eu cel mai simplu aș face treaba asta de la Lidl pentru că găsiți oricum acolo și cafea, și croissante și tot ce vreți voi. E o chestie pe care o poți ușor realiza și mi se pare că e romantică, mi se pare că te relaxează și îți dă o satisfacție pentru că cred că oricui îi place să mănânce croissante și alte chestii, mai ales dimineața cu cafea, genial. Altă idee bună pe care ați putea o face, tot așa care nu implică niciun cost, din nou puteți să, nu știu, să stați acasă, să puneți niște lumânări, să presărați niște petale de trandafir, vă uitați la un film sau puteți să
vă uitați peste poze vechi, ceea ce mie mi se pare foarte fain, adică ne aducem aminte, mai râdem unul de altul, râdem de situații, ne amintim de tot felul de chestii și chiar e o chestie foarte faină și romantică din punctul meu de vedere, așa că puteți să faceți o chestie de genul. Mai ales dacă aveți și mai mulți ani de relații, de căsnicie, cu atât mai bine, chiar aveți amintiri mult mai multe. Mi se pare că ideea asta este romantică și nu implică până la urmă niciun cost, îți aduce aminte de toate chestiile din viața voastră și chiar îți dă o stare de bine. Acum o să vă dau o idee pentru persoanele la care nu le place să sărbătorească Valentine's Day la modul ăsta foarte romantic, numai în cuplu și așa. Puteți să chemați la voi niște prieteni sau să mergeți undeva dacă vreți. Dar, mă rog, cu pandemia mai mult puteți să chemați pe cineva la voi, să chemați cupluri, să chemați prieteni, vă faceți o gașcă și puteți să sărbătoriți toată treaba asta împreună, fie că vă uitați la un film, fie că jucați niște jocuri din astea de societate, game boards, puteți să jucați Remi, Catan, Mint Murdare, Activity, o grămadă de chestii chiar puteți să faceți și dacă nu aveți jocurile astea acasă, puteți să mergeți în Cărturești sau în Diverta, le găsiți acolo cu siguranță sau online dacă mai aveți timp să le comandați. Deci ar fi o idee foarte bună, mai ales dacă nu vă place să stați doar în cuplu sau v-ați săturat de a sta doar voi doi. Eu zic că asta ar fi o idee bună. Sau de asemenea puteți să chemați la voi tot așa niște prieteni, comandați niște pizza, comandați ceva desert, vă uitați la un film și asta e o idee foarte bună și noi am obișnuit să facem treaba asta. De obicei mergeam cu câte un cuplu, ieșeam la un restaurant de Valentine's Day, pentru că de multe ori nu neapărat că ești plictisit de celălalt, ce poate că nu ai tot timpul cheful ăla să faci numai ceva în doi, parcă ai vrea să te mai distrezi, ai vrea să ieși, să mai vorbești și cu alții, așa că varianta asta este una bestială. Ultima idee pe care vi-o dau este să mergeți la un picnic. Da, poate că sună foarte vechi și foarte depășit, dar mi se pare o idee faină. Sincer, eu de foarte mult timp mi-am dorit treaba asta și probabil că într-o zi se va întâmpla. Mai de mult când eram mici, țin minte că făceam picnic în fața blocului cu prietenii și era foarte fain și ar fi fain așa, mai ales că noi aici unde stăm avem un Criș foarte aproape și chiar am zis că la vară neapărat o să vreau să mergem, să luăm o pătură, să mergem, eventual când ne facem poate niște grătare sau ducem de acasă ceva și mâncăm acolo, citim, ne relaxăm, dar neapărat așa să fac treaba asta, mai ales că am și găsit un loc foarte fain unde și copaci, așa cumva și soare și umbră și foarte, foarte fain. Deci eu zic că dacă vă doriți cu adevărat să faceți ceva romantic, chiar puteți să faceți și multe dintre ideile pe care vi le-am dat chiar nu implică multe costuri, unele chiar deloc, așa că eu zic că decât să dați banii aiurea pe ce cadouri foarte scumpe, mai bine faceți un lucru din, nu știu, un gest din iubire, un gest din respect față de celălalt, mai ales dacă, nu știu, să zic, prietena voastră, soția voastră de foarte mult timp își dorește să meargă nu știu în ce loc sau vrea să vadă nu știu ce. Puteți să faceți o treabă din asta, să o scoateți undeva, să vă plimbați. Evident, în condițiile actuale știm cu toții că nu prea putem să mergem, ce știu eu, pe unde, să ieșim din țară. Bine, putem, dar cu grijă și tot cu stres, deci eu zic că ar trebui să încercăm anul ăsta, măcar până trece puțin nebunia, să mai petrecem timpul prin casă, prin apropiere de casă, prin țară, ca să ne asigurăm că suntem tot safe și totul e ok. Așadar, dragilor, cam astea au fost sugestiile mele de Valentine's Day. Sper că v-au ajutat. Sper că veți face una dintre ele. Vă doresc un Valentine's Day cât mai romantic, cât mai frumos, cu amintiri faine și noi ne revedem în videoclipul următor. Pa, pa!